Chiar după amiază, pe șoseaua București s-a petrecut un accident rutier ce putea avea consecințe extrem de grave. Un șofer din București, în vârstă de 33 de ani, a pierdut controlul mașinii, a intrat pe contrasens, a doborât un copac, după care a fost proiectat pe trotuar. Se pare că bărbatul i s-a făcut rău la volan și în doar câteva secunde s-a trezit pe spațiul verde din fața unui bloc. În urma impactului a rezultat vătămarea ușoară a conducătorului auto, care a fost preluat de un echipaj de ambulanță și transportat la Spitalul Județean de Urgență Giurgiu în vederea efectuării de investigații medicale. Conducătorul auto a fost testat cu aparatul alcool test, rezultatul testării a fost zero alcool în aerul expirat. Polițiștii biroului rutier de la Poliția Municipiului Giurgiu au întocmit în cauză un dosar penal în care continuă cercetările sub aspectul comiterii infracțiunii de vătămare corporală din culp în vederea stabilirii cauzelor și împrejurărilor în care a survenit accidentul. Șoferul, care nu a suferit răni grave, a fost transportat la Spitalul Județean Giurgiu pentru îngrijiri medicale și investigații, iar polițiștii continuă cercetările pentru a stabili cu exactitate care au fost cauzele care au condus la producerea evenimentului rutier. De asemenea, se cercetează și dacă bărbatul are într-adevăr probleme medicale, deși acesta nu a recunoscut la spital că ar suferi de vreo afecțiune care nu îi permite să dețină permis de conducere.